Bună dimineața! Dar eu lecuță că vânătă viața, că eu ieri la emisiuni, că ne-am trăsnit o trântă, a să rămână în istoria ProTV la măruț trânta aceea, din senin șezi pe scaun schi și asta tot trebuie spoți, de exemplu, tot e talent, chiar dacă mulți ne-au scris că asta a fost regizat, da, au fost regizat în cameră, eu schic jos, foarte talentată la actorie, chiar vreau să vă zic. Sumasa aici, cum sunt de avocado, să voi n-aveți idee, eu de bucat timp stare pasionat de avocado. Mie îmi place să mănânc și, mă rog, în copilăria noastră, mamica numai cu avocado m-a hrănit. Da, și dorm cu cărica asta și zici că sunt cel mai fericit copil de fața pământului. Am și bluză cu avocado, și pătorul cu avocado, și șorătii cu avocado. Nu, viața e un avocado ca atare, poftim? Asta e normal? Ia ca și înseamnă că lumea te iubește. Aseară a venit la Stockholm, azi a venit la concert și mâine pleacă la Bruxelles. Vă închipuiți? Eu am venit la Stockholm numai că guguții la Port Mall. Da. Că altfel de la Stockholm sau cum se cheamă, nu contează. La Stockholm zice deodată la Bruxelles. Contează ca mine să te văd. Asta e important. Asta e, mă închin pentru așa oameni. Hai să repetăm Stockholm. Stockholm. Așa. Titirit-vătidvă, nu-i greu a zice titirit-vătidvă, dar mai greu a titirit-vătidvă, Stockholm. Tot înțeleg, tot e clar, dar în glodărania asta, cum poate talpa la papuc să fie așa de albă? Filmează-l mai aproape. Cum poate să fie talpa? Așa că așa e tot timpul, oameni buni. L-am dus la Șamalia, în satul Mămuca, unde nu există asfalt, unde nu s-au auzit de cheatră. E pur și simplu pământ de la Dumnezeu. Unii murti bagă în drâns și îngroapă cu dâns. În pământul și ala el era alb ca neaua, alb ca șeriu, alb ca mașinica. Nu, asta e domn Bârta. Tien, tu ești imaculat de alb. Doamne, parcă s-a coborât îngerul pe pământ. Da, acum ori niciodată e șansa ta. Dacă mă gândim mamica în glodul ăsta, dacă eu pic așa cum am picat aseară la măruță, din white mă transform în blăc. Da, glodul, la glod am pornit, în glod am crescut, glod am mâncat, nu acum. Dormim cu piernii de avocado.